ascundeți acolo, ca să nu se vadă în filmare. Nu o trebuie cu ăștia. Aici. Așa. Foarte bine. Vă spun doar o mică așa istorioară, nu mai știu dacă este pe internet sau nu aia, dacă am spus-o. Era o bătrână, se duce și ea la doctor, cancer. Zice, bunică, mai ai vreo 2 luni și iată. Du-te acasă, s-a dus bunica, supărată, vecinul întreabă, dar ce ai? Păi zice, uite, m-am dus la doctor, mi-a spus că cancer, așa, și știi ce, du-te la bătrânul ăla din pădure de acolo. Era un puznic acolo retras, du-te la el, că el ce îți spune să împlinești, orice, el știe, dacă te vindici, dacă nu, se duce la el. Părinte, uite, și-a spus ea necazul acolo, zice, da. Ce da? Zice, este vindecare? Este. Și ce trebuie să fac? Și 3 zile de bunătate. Cum adică? Și 3 zile faci numai bine. Dar nu numai, nici nu gândești rău, dar să fii continuu. Dacă cumva ai gândit ceva rău, trebuie să o iei iară de la început. 3 zile continuu de bunătate și mă vindic, să vindic orice boală, zice. S-a bătrân acasă și a început. Și că asta e ușor, 3 zile, normal, că după 2 ore, am amintit că nu știu ce vecina i-a zis, iar o gândit rău, hai, ia-o de la început. Și a început. Și avea vecina aia care știa istoria asta. Și între timp vecina aceea au plecat undeva la fiica ei prin străinătate, s-a întors după 1 an. Și o vede bătrână trăind prin curte, pe acolo, după găini, așa, zice, bunică, dar zice, care-i treaba? Zice, ce ai făcut? Ai reușit 3 zile de bunătate? N-am reușit, până la 2 zile. Zice, dar încă mă lupt. Da, cu boala? Zice, cum? Te-a vindecat? Nu știu dacă m-am vindecat, dar viața mi s-a schimbat. Ea deci luptând totdeauna să facă numai binele, și uitat de boală. Iar îți gândeam, măi, iar am căzut, iar să iau de la început, sunt 3 zile. Și atât de mult s-a concentrat pe asta, încât a ajuns să facă numai binele, să trăiască binele, să ruga tot timpul. Și a ajuns într-o stare, îi strălucea fața și ea îi s-a schimbat toată viața. Deci pur și simplu nu m-a interesat boala. Așa că, care vreți, vă se rezolvă orice problemă cu 3 zile de bunătate. Amin.